Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna septembrie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în scorpion. Începem cu primele 3 mesaje, să vedem ce trebuie să mai auziți de la mine. Bine, de la mine nu, de la aceste minunate cărți pe care le avem. Empatie, introspecție și bucurie sau, nu știu, bucură-te, deschide-te către această viață ca să te bucuri și tu de ea, într-un fel sau altul. Conexiune avem la capătul cărților, ok, aici pentru scorpioni întotdeauna trebuie să vorbim despre conexiune, empatie și așa mai departe, însă aici este vorba despre, ok, prea multă conexiune sau prea multă empatie sau poate prea puțină, pentru că scorpionul merge întotdeauna pe extreme, da? Ori e albă, ori nu e, albă sau neagră. Și aici vorbim despre două categorii sau două situații ale unor scorpioni. Unii dintre voi poate că aveți prea multă empatie față de ceilalți, sunteți mult prea empatici și mult prea conectați emoțional sau căutați prea multă fuziune cu celălalt sau cu ceilalți și aici e nevoie de introspecție, e nevoie să vezi dacă te face acest exces de empatie și de dorință de a fi fuzionat și conectat cu celălalt îți face bine sau nu, da? Îți umple sufletul de bucurie sau, din contră, există e în detrimentul tău, da? Trebuie observat, pentru că de-aia vorbim despre a face o introspecție. Pentru cei din cea a doua categorie, cei din extrema cealaltă, care nu că nu sunt în stare să se pună în papucii celuilalt sau nu sunt capabili să se fuzioneze și să se conecteze emoțional cu alții, ci pur și simplu refuză acest lucru din anumite motive. Scorpionul nu refuză fuziunea sau conectarea emoțională cu celălalt decât dacă a fost dezamăgit. Da? Însă, bineînțeles că nu putem să mergem în extremă. Dezamăgirea pe care ți-a produs-o cândva cineva cu care tu ai fost conectat și ai fost empatic sau ai fost, nu știu, acolo, lângă persoana asta, nu înseamnă că trebuie să te ducă în această extremă în care să zici nu mai îmi trebuie, da? Nu mă mai pot conecta, nu mai pot empatiza, ca și cum nu mă mai pot lipi emoțional de absolut nimeni. Și aici, din nou, vorbim despre a înțelege motivul pentru care persoana care te-a dezamăgit, te-a rănit și așa mai departe, nu, sau ceea ce a făcut acea persoană nu trebuie să extrapolezi pe ceilalți. Nu știu dacă e corect cuvântul extrapolat, da? Nu trebuie să-l proiectezi în ceilalți, ca și cum ceilalți mă vor dezamăgi și ei, da? Nu, aici trebuie să desparți cumva capra de varză, îmi vine să spun, da? Așa că încearcă să îți evaluezi sentimentele, părerile, ca să desparți ceea ce a făcut acea persoană cu ceea ce tu crezi că îți va face oricine altcineva în această viață. Pur și simplu dă-ți voie să trăiești în continuare deschis, să te bucuri de viață, pentru că nu merită să trăim în extreme doar pentru că am suferit o mare dezamăgire cândva. Așadar, nici una, nici cealaltă extremă, dragii mei, nu e ok. Asta ne spun aceste cărți. Mai departe, alte mesaje pentru voi. Pajul de spade. Curiozitatea este un tip de magie, spune această carte. Dacă în viața asta nu trăim, hai să spunem așa, informați, curioși, doritori de nou,
să zicem așa, sau de noutate. E ca și cum pentru ce o trăim. Aici avem o persoană care s-a dus aici la cutia poștală, unde în cutia asta poștală sunt, bine, pare o cutie, da, o căsuță poștală. Ca și cum deschide calculatorul și caută informații care să te facă, care să-ți trezească curiozitatea către ceva nou, care te poate duce să-ți schimbi viața, într-atât încât să devină nu magică, ci pur și simplu să începi să creezi din nou că viața merită trăită. Pentru că aici se spune să te bucuri de viață, da? Așa că, dragii mei, de ce să nu începeți încet să deschideți anumite uși către anumite tipuri de cunoaștere care să vă implementeze, bine să spun, ideea că viața e magică și merită trăită. 5 de bâte. O bună comuniune permite fiecăruia dintre noi să avem un cuvânt de spus. 5-ul de bâte știm că este cartea controverselor, cartea contradicțiilor, cartea certurilor tâmpite, a celui care trage în stânga și a celui care trage în dreapta, da? Este acea tensiune, da? Care se provoacă în jurul nostru. Ideea este că dacă niciunul dintre noi, într-un fel sau altul, nu lăsăm de la noi și fiecare o ține pe a lui, pentru că e tot o carte a extremelor aici, ne certăm ca tâmpiții pentru că fiecare dintre noi o ținem pe a noastră. Niciunul dintre noi nu vrea să dea drumul mărului discordiei, într-un fel sau altul, sau a părerii ei, da? A părerii lui. Aici mesajul spune așa, o bună comuniune, adică ca să trăim ok din punct de vedere al comunității, e nevoie să permitem ca fiecare dintre noi să spunem ce avem de spus. Tot ceea ce nu accepti sau ce alții nu acceptă de la tine, trebuie inspecționat, îmi vine să spun, da? Pentru că s-a așezat sub introspecție. Trebuie văzut. De ce? De ce niciunul dintre noi, de exemplu, nu lăsăm de la noi? Care e motivul? Mai departe, un alt mesaj, 9 de bâte. Va fi nevoie de mult mai mult ca să te învingă. Orice situație prin care treci în momentul de față, care te face să trăiești într-o extremă sau în cealaltă, e ca și cum stai liniștit că ca pe tine să te poată omorâ sau învinge ceva sau cineva, trebuie să facă mult mai multe lucruri. Noule de bâte este cartea celui care s-a fript de foarte multe ori, această persoană are răni, are plasturi pe mână, pentru că pe masă are foarte multe lumânări care s-au consumat, da? Și are o altă lumânare în mână care ca și cum este forța, e ca acea bâtă din Noule de bâte tradițional, care personajul se ține de acea bâtă și zice pot să ies de aici, voi reuși să, nu știu, să mă repun pe picioare chiar dacă sunt foarte, foarte rănit. Acest mesaj spune că indiferent ce ai trăit în această viață, te vei recupera atâta timp cât îți vei da voie, bineînțeles, să echilibrezi aceste extreme, nici prea, nici foarte, foarte, și să te deschizi din nou, să te bucuri cu adevărat de viață. E bine să plângi, wow, 3 de spade. Începe să mi se ridice părul pe mine. Ce se întâmplă, dragii mei? Unii dintre voi nu vă dați voie nici măcar să plângeți. De ce? Faptul că nu plângem
face să acumulăm în noi ranchiună, ură, frustrare, furie. Sunt sentimente care, practic, colapsează din punct de vedere hormonal corpul nostru și nu face decât să fabrice foarte mult cortizol. Cei care aveți cunoștințe de medicină, și nu numai pentru că găsim informații în ziua de astăzi, da, curiozitatea este un tip de magie aici. Caută informații dacă nu cunoști. Să vezi cât de mult rău îți faci pentru că nu plângi. Dar nu să plângi ca să plângi, pur și simplu, ci plânge cu intenția de a te elibera odată de toate acele răni, să fie ultimul plâns cumva și să zici gata. Pentru că știți cum este, durerea, Trei de Spade ne arată o durere emoțională. Da? Durerea este inevitabilă, spunea Gandhi, dacă nu mă înșel, însă suferința este opțională. Tu alegi cât de mult vrei să suferi, uitându-te cum îți pică ceară pe mână, uitându-te cât de mult, sau mă rog, intrând în conflicte tâmpite, ținând-o pata, suferința nu e o opțiune, vine un mesaj pentru unii dintre voi. Intens ca întotdeauna. Hai să vedem îngerii iubirii. Flirt. Finanțe și job. Ok. Dă o oportunitate relației. Copii. Dragii mei, da, continui să mi se ridice pielea pe mine, părul, de toate. Atenție! Pentru cei care aveți o relație, aici vorbim despre faptul că, într-un fel sau altul, vi se spune să dați o oportunitate relației, dedicându-i timp partenerului de viață. Acum, eu sinceră să fiu, nu știu ce tip de relație aveți. Aceste mesaje nu sunt pentru persoanele care au o relație toxică în care ele suferă. Nu. Aceste mesaje sunt pentru persoanele care au o relație cu o persoană care este, hai să spunem așa, empatică, cu o relație, cu o persoană care nu te ațâță, da? Care nu pune jar pe foc în loc să încerce să îndrepte situația prin care treceți. Nu este despre persoanele care au o relație deconectată de celălalt. Insist. Dacă este cazul vostru, aici nu e vorba despre a da o oportunitate acestei relații, ci ați da o oportunitate ție, pentru că unii dintre voi stați în această relație pentru că jobul sau banii sau copiii. Poate unii dintre voi aveți copii mici, e complicat să pleci într-o relație în care există o stabilitate financiară și copiii sunt obișnuiți la un anumit standard de viață, să spunem așa, și dintr-o dată îi smulgi de acolo și cu toate că nu este o scuză, însă pot fi foarte multe cazuri în care multe femei în general acceptă să rămână într-o relație toxică unde nu mai există absolut nimic de fapt, doar pentru bani și pentru ca copiii să aibă ce le trebuie. Da. Acum, aș spune că acest mesaj de flirt nu este neapărat cu intenția de a reaprinde dorința partenerului, da?
ci poate fi vorba aici despre a fi tu, a încerca tu să fii mai dezvolt, a încerca să fii tu cât mai, nu știu, da, poate de ce nu să ai acea energie de vino încoace, ca să, de vino încoa era, ca să-l faci pe celălalt să înceapă să își dea seama, de fapt, probabil, că nu ești o persoană care nu merită, nu știu, iubită sau băgată în seamă. Dar nu cu scopul de a-l face pe celălalt, de a-l incita pe celălalt ca să, vezi, Doamne, să-l seduci. Nu cred că e despre asta, nu. Da. Pentru cei care sunteți ok în relație, adică nu există toxicitatea asta sau lipsa empatiei și așa mai departe, indiferent de problemele pe care le aveți, această relație merită o altă oportunitate. Poate că are legătură, nu știu, și la voi are legătură ori faptul că nu aveți copii, poate fi o problemă pentru unii dintre voi, sau poate unii dintre voi nu aveți un job, dar nu e vorba de a profita de faptul că celălalt te întreține, nu e despre asta, e despre, ok, dacă tot avem multe vrăjbe așa între noi, da, ne tot certăm, că e cinciu de băte cartea certurilor tâmpite, după cum am spus, da? Dacă între noi există mari diferențe de opinie și de păreri sau, nu știu, alte feluri de diferențe, eu câștig mai puțin, tu mai mult, habar n-am, da? Tot felul de chestii de-astea. Însă dacă există certuri constante, trebuie observat și hai să vedem, ne punem unul în papucii celuilalt, Doamne, ce se întâmplă, de ce am ajuns aici? Merită să-i dăm o nouă oportunitate sau o altă oportunitate de relație? Astea, da. Însă va trebui să învățați să comunicați ca să rezolvați divergențele dintre voi, nu să o țineți fiecare dintre voi pe a voastră. Și să începeți să fiți un pic mai, hai să spunem, mai curioși în ceea ce privește dorințele celuilalt. Dar aici vorbim despre reciprocitate. Adică eu mă interesez să văd, Doamne, ție ce ți-ar plăcea? Că poate, nu știu, suntem, uite, ești de 20 de ani lângă partenerul ăsta de viață și în timp ne schimbăm, dragii mei, nu mai avem aceleași gusturi, nu mai avem aceleași nevoi, nu mai avem aceleași dorințe și așa mai departe. De ce să nu vrei să-ți cunoști partenerul acum, în acest moment din viața voastră? De ce? Fii curios. Încercați să flirtați cu curiozitatea și cu interesul față de celălalt, bineînțeles și invers, da? Și celălalt. Și clarificați-vă aceste probleme, dacă există probleme. Nu să stați să vă... Aici vreau să insist. Nu vă certați ca fraierii, îmi vine să zic așa, îmi cer scuze, păi eu câștig mai mult sau când eu câștigam nu știu cât, tu câștigai nu știu cât, adică pentru ce? Sau eu aduc mai mulți bani în casă decât tine. Ce sunt tâmpenile astea? Aici se resimte mult tensiunea pe bani, da? Pe finanțe. Sau cealaltă variantă cu copiii. Ne certăm ca chiorii din cauza copiilor sau ne certăm, sau mă rog, avem divergențe din cauza că unul vrea copii, celălalt nu vrea copii. Rezolvați-vă, dragii mei, aceste probleme, pentru că nu are sens, da? Pentru că aici ca și cum, da, putem să ne despărțim în orice clipă, pentru că nu cădem, domne, de acord în niciun fel, pe niciun plan. Nu e doar despre asta, pentru că atunci când suntem în extreme, fiecare trage, ăla își spune părerea lui, ăla altul părerea lui, nu ajungem niciodată la un consens. Așadar, dacă voi vreți o bună comuniune în relația voastră, lăsați-l și pe celălalt să-și spună punctul de vedere, spuneți punctul de vedere și tu, cădeți de acord, să existe un acord comun, nu puteți să o mai țineți așa, da? Trebuie schimbată dinamica relației și dinamica comunicării în relație, îmi vine să spun. Da. Sau poate că unii dintre voi nici măcar nu
Nu există empatie, dacă uitam despre cei singuri, nu există empatie, nu vă puneți în papucii celuilalt, nici tu, nici celălalt, pentru că fiecare o ține pe a lui și aici nu e ok. Da? Introspecție, dragii mei. Pentru cei singuri, poate fi vorba despre o reluare a unei relații cu o persoană pe care poate ați avut o relație de flirt între voi doi, a fost doar așa un soi de cucerire, nu a mers foarte departe relația. Poate avea legătură cu jobul sau cu, nu știu, afacerea ta, în cazul în care ai afacere, are legătură cu finanțele și jobul, da? Poate această persoană este un fost coleg de muncă sau un coleg de muncă de cenă cu care ai flirtat la un moment dat, dar după aia, nu știu, s-a răcit treaba. Poate fi din cauza faptului că cealaltă persoană are copii și pe tine asta te face să respingi ideea. Sau nu neapărat. Poate tu ai copii și celălalt, nu știu, habar n-am, nu acceptă, da? Ideea aici este că această persoană merită, sau această relație merită să îi dați o altă oportunitate, să o continuați cumva. Rezolvați-vă luptele interioare pe care le aveți în legătură cu, ca și cum, da, știm, sunt multe persoane care spun, nu amestec munca cu iubirea. Da? Ca și cum nu accept eu să intru într-o relație cu un coleg de muncă, de exemplu. Încercați să faceți cumva o introspecție și vedeți dacă într-adevăr are legătură capra cu varza, da? Mai departe. Ok, s-a întors roata. Finaluri și noi începuturi. Dragii mei, ceva trebuie să se termine în viața voastră și e momentul să dați voie unui nou ciclu să se deschidă. Voi știți la ce trebuie ușa cărui ciclu din viața voastră trebuie închisă și deschisă altuia. Ia uite ce avem aici, corazonul. Avem iubire, o nouă iubire pentru cei singuri și iubire pentru cei care aveți o relație, dar insist, nu cei care aveți o relație toxică. Vorbim despre un nou început din punct de vedere sentimental pentru mulți dintre scorpioni. Și avem monezile care vorbesc despre bani și noroc. Dragii mei, Doamne ajută să fie cu bogăție, să fie cu belșug, să fie cu multă abundență. Da? Avem iubitul sau logotnicul, la alte zodii a ieșit logotnică, la voi a vrut să iasă logotnicul. Vorbim despre, poate pentru unii dintre voi, pentru unele femei, vorbim despre un bărbat cu care să te căsătorești. Vorbim despre o căsătorie. Da. Dar bineînțeles că nu e vorba doar despre femei și bărbații, de ce nu? Mai departe, alte mesaje, ultimele 3 mesaje pentru voi, dragi scorpioni. Foarte frumoasă e talarea voastră și foarte limpede față de alte dăți, nu-i așa? Avem picături de ploaie. Mesajul este următorul: riscă-te. Ca și cum, chiar dacă e furtună, chiar dacă plouă, chiar dacă ninge, chiar dacă în viața ta în general, nu vorbim doar despre iubire, riscă-te aici să mai începi odată, riscă-te să te bucuri sau dă-ți voie să te bucuri, indiferent dacă afară e urât, indiferent dacă pare urât, înnorat sufletul tău, nu contează. Ca și cum mai dă-ți o șansă, vine să zic. E vorba de un nou început aici, dragii mei, pentru mulți dintre voi. Avem turnul, deconectează-te și relaxează-te o leacă. Poate ai nevoie de o pauză pur și simplu, ca tu să poți să faci acea introspecție despre care vorbeam. Ca tu să faci pace odată cu contradicțiile astea 500 de bâte din interiorul tău. Poate ar trebui să vezi inclusiv lucrurile din altă perspectivă, din altă poziție. Turnul întotdeauna vine să ne spună că avem nevoie de o pauză ca să putem să înțelegem
altfel situația prin care trecem. Și avem tronul. Potențialul tău este infinit. Ai ieșit și la Fecioară, cred. Nu știu dacă ai legătură cu Fecioara sau ai ascendent sau alte planete importante în zodia Fecioară, dar aici este vorba despre faptul că tu ai sau viața ta are un potențialul să ajungă foarte, foarte departe și foarte ok. Aici cu prosperitate, abundență, cu o relație sănătoasă, cu bucurie, da? Cu de toate bune. Așa că mai gândește-te și riscă-te să dai o nouă șansă acestei vieți, îmi vine mie aici să zic. Wow, ia uite, aici avem rechinul care vine și spune înnoată departe de această situație. O mare contradicție la final de citire aici. Vorbim despre o situație periculoasă și nu știu dacă este vorba despre situația periculoasă din punctul de vedere al faptului că tu încă ești rănită, încă ai multe contradicții, ești în extrema conexiune, empatiei sau în lipsa ei. Și avem și 3 de spade care ne vorbește despre durere, da? Poate că asta vrea să ne spună acest mesaj. Pentru că am început cu empatie, introspecție și deschiderea cu bucurie către această viață și terminăm cu înnoată departe de această situație. Niciun oracol de tarot nu o să-ți spună niciodată fugi de empatie, fugi de conectare sau fuzionare, fugi de introspecție, fugi de bucuria, fugi de a te bucura de viață. Nu accept să spun așa ceva, să interpretez în felul ăsta. De ceea ce tu trebuie să fugi, ceea ce este periculos în viața ta sunt aceste sentimente și emoții despre care am spus că este o alegere, suferința. Da. Bine, n-am spus-o eu, am spus-o un mare înțelept, însă se înțelege ce vreau să spun. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei, foarte tare și foarte frumoasă și luminoasă, aș spune, această etalare. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!